Amplasată într-un peisaj de poveste, Mănăstirea Văratec a atras de-a lungul existenței sale numeroși pelerini și a animat imaginația multor călători care au consemnat în jurnalele lor mărturii impresionante despre oamenii și locurile întâlnite. Așezământul monahal a fost întemeiat între 1781-1785 de către Maica Olimpiada. I-a stat alături duhovnicul Iosif, ridicat în zilele noastre în rândul sfinților. Mica sihăstrie din Poiana Văratec a cunoscut o evoluție rapidă, a devenit schit, s-a unit pentru scurtă vreme cu mănăstirea Agapia, iar în 1839, printr-un hrisov al domnitorului Mihail Sturza, a dobândit statut de mănăstire independentă de celelalte locașuri din zonă. De atunci, un lung șir de starețe a păstorit cu vrednicie comunitatea monahală tot mai numeroasă și a gospodărit cu chibzuială averile mănăstirii, sporindu-le. S-au împlinit 18 ani de când preafericitul părinte Daniel, pe atunci mitropolit al Moldovei, a chemat-o la înalta ascultare de stareță pe monahia Iosefina Giosanu. Maica Iosefina ne povestește azi despre anii petrecuți la Văratec, 44 la număr, și despre mănăstirea de care nu s-a despărțit în tot acest răstimp. De la vârsta de 13 ani am venit în mănăstire, dar am vrut să rămân atunci, în clasa 7 eram și mătușa mea, sora lui mama, a dorit foarte mult să îndeplinească dorința mamei mele. Mama mea, Dumnezeu să o odihnească, a murit când aveam eu vârsta de 11 ani. Și de câte ori venea la mănăstire, dorea și spunea, are 8 copii, 4 fete și 4 băieți. Dorește foarte mult ca un copil, măcar un copil, să îndeplinească dorința de a veni la mănăstire. Mama a dorit ea să vină la mănăstire, dar așa erau vremurile, nu s-a putut. Era mătușa, sora lui mama cea mai mare și bunicul n-a mai acceptat ca să mai meargă încă o fată la mănăstire. Atunci mama, cu dorința asta de a avea un copil la mănăstire, i-a spus mătușii mele, te rog frumos, mama a fost foarte bolnavă și a zis, dacă eu mă voi duce la cele veșnice, ai tu grijă de copiii mei, îndrumă pe cineva, dar nu-i forța. Dacă Dumnezeu dorește și mi-a îndeplinit dorința, voi avea. Și i-a îndeplinit Dumnezeu dorința, că are 2 copii la mănăstire, nu numai unul. Trăgându-se dintr-o familie modestă și cu mulți copii, dar cu mare dragoste de biserică, Elena Iosefina a moștenit de la părinții săi, Neculai și Anica, cinstea, vrednicia, spiritul gospodăresc, dar și credința în Dumnezeu. A pornit pe calea urmată și de alte femei din neamul său și, la Văratec, prin multă râvnă, destoinicie, ascultare, permanentă instruire și îmbogățire spirituală, prin înțelegerea realităților și nevoilor bisericii și ale vremurilor noastre, și-a croit destinul. Pentru mine personal pot să spun că am prins în mănăstire mai multe etape. Am intrat în mănăstire în 1977, când decretul era în vigoare, decretul 410. De tristă amintire putem să spunem perioada de înainte de 89, dar totuși în mănăstire au mai fost posibilități. Putem să mulțumim lui Dumnezeu și chiar mulțumim maicilor starețe care ne-au primit atunci, ne-au format și suntem acum de folos mănăstirii. Cred că dumnealor se gândeau că dacă n-ar risca să mai aducă în mănăstire și personal tânăr, ar fi fost un colaps, ar fi fost mănăstirile să o ia de la zero. Dar la noi, cu ajutorul Dumnezeu, a fost perioada asta de continuitate. Da, mergem în rând cu situația care se creează acum, modernism. Am avut, când am intrat în mănăstire, nu erau toate casele cu lumină electrică. Aveam maici chiar nici nu doreau să-și bage curent electric. Se rugau la lumânare, făceau treaba numai în timpul zilei, noapte se rugau, citeau la psaltire. Dar încet, încet, cred că toate au fost necesare. La Văratec, totul a pornit de la bisericuța din lemn închinată a dormirii Maicii Domnului, ridicată la 1785. În jurul acesteia au fost zidite chilii, din ce în ce mai multe. Locașul din lemn a fost repede înlocuit cu unul din piatră, sfințit la 1812. În timp, au fost construite zidurile de incintă, trapeza, alte 2 biserici cu hramurile Nașterea Sfântului Ioan Botezătorul și Schimbarea la față,
turnul Clopotniță cu Paraclisul Sfântul Nicolae, ateliere, școli monahale de meserii și cultură generală. Obștea s-a mărit, numărând sute de maici. Așa a apărut satul mănăstiresc, orașul de călugărițe, cum îl numea Dimitrie Bolintineanu. Este mănăstire mare, cu mănăstire cu 400 de călugărițe. Dintotdeauna Mănăstirea Văratec a avut un număr mare de călugărițe. De la începutul ei, Mănăstirea Văratec a fost dedicată chiar cu binecuvântarea starețului Marele Paisie de la Neamț, Paisie Velecicovchi, Sfântul Paisie. A dorit să facă Mănăstirea Văratec sub o altă formă de viață monahală în timpurile alea, că atunci era mai mult viață de obște, nu era viață de sine, sau dacă erau pusnicii care trăiau prin peșteri, prin chiliile, prin păduri. Și atunci a zis, maicile toate care nu se adaptau într-o viață de obște, a dorit să înființeze această mănăstire, Mănăstirea Văratec, cu viață idioritmică. A fost de-a lungul vremii și viață de obște, dar mai puțin cum avem și acum. Din cele 400, în jur de 60 sunt la obște, care se ocupă cu activitățile directe ale mănăstirii. Dintotdeauna a fost viață idioritmică și cu foarte mult număr de personal, din cauza că și satul mănăstiresc a putut să adăpostească așa un mare număr de călugărițe. A fost în jurul 1900, în jur de 700 de călugărițe, foarte multe persoane care veneau cu toate moșiile și prin asta s-a și mănăstirea s-a dotat cu atâtea pământuri, averi, tot ce are, cum este și Sapta Brâncoveană. Dar viața noastră, viața de zi cu zi a mănăstirii noastre, a maicilor noastre, este viața liturgică și socială. Avem viață socială pentru că sunt foarte multe maici în vârstă care sunt îngrijite de cele tinere. Cele în vârstă participă la rugăciune permanent, apoi și ele mai rocodesc câte ceva. Fiecare se implică de a fi de folos cu ceva, atât ei personal cât și celor din jur. Maicile noastre primesc câte o căsuță din partea Consiliului Mănăstirii, le se dă în folosință, atunci ele trebuie să aibă grijă, să-și repare căsuța, să o întrețină, să o țină în bune condiții și să poată să o preda pentru o altă generație de călugărițe care vor urma după ele. Atunci sunt nevoite să învețe de toate. Lucrează, sunt maici care repară gardurile, sunt maici care taie lemne, sunt maici care cosesc, sunt maici care lucrează fiecare după posibilități și după cum au aptitudini. Sunt maici care nu pot, atunci se îngăduie cu altcineva, mai cheamă pe cineva din zonă care le ajută la treburile mai grele. Avem aici noi, avem gospodăria anexă, care este gospodăria mănăstirii, avem câțiva angajați care lucrează pe tractoare, pe lucrurile, pe utilajele mai grele, dar sunt maici care se ocupă de grădină, de zarzavaturi, de celelalte de lucrurile mai ușoare. Deși la mănăstire pare că timpul s-a oprit în loc, măicuțele nu stau cât e ziua de lungă, ducându-și la îndeplinire ascultările, fie că e vorba de rânduielile slujbelor, de plămăditul pâinii sau al prescurilor, de lucrarea pământului, de culesul roadelor și pregătirea produselor tradiționale, de confecționarea și împodobirea veșmintelor, țesutul covoarelor, de pictarea icoanelor și conservarea patrimoniului sau de îngrijirea bătrânilor și bolnavilor. De altfel, legătura dintre duhovnicie și filantropie are rădăcini adânci la Văratec, maicile urmând modelul de viețuire al sfinților ori al înaintașilor care au trudit în mănăstire. Fiecare și ia model pe cineva în viață, chiar și dacă noi în mănăstire, dar și cei din persoane de laici își iau un model pe cineva. Noi, în primul rând, tot ceea ce facem pentru Dumnezeu și încercăm să ducem mai departe și tot ceea ce am învățat de la înaintașile noastre. Eu, pentru că am avut mătușă în mănăstire și am stat pe lângă o vrednică stariță, Maica Nazaria Aniță, care a fost înainte de 89, mi-am luat model pe Maica Nazaria, dar pot să spun că niciodată nu va ajunge la nivelul lui Maica Nazaria.
Dar încerc cât pot să duc mai departe ca în ceea ce ar început Maica Nazaria. Am învățat de la Maica Nazaria foarte mult duhovnicie, apoi Maica Nazaria a fost un bun gospodar și avea un orizont, o deschidere. De multe ori ne spunea că, maicilor, ceea ce faceți, faceți pentru Dumnezeu. Dar cum era înainte de 89, nu era. Acum, în perioada asta, este mai ușor, că turiștii sunt pelerini, ei vin, vizitează, merg mai departe. Atunci era mai greu, pentru că dorea cineva să meargă undeva într-un loc mai discret, ajungea la mănăstire. Acum sunt alte posibilități, poți să meargă la pensiuni, la fiecare. Și atunci îmi spunea Maica Nazaria că acolo, dacă servești pe cineva, există Dumnezeu. Tu să faci cu dragoste, cu zâmbetul pe buze și să nu faci ceva forțat. Așa și eu încerc pentru maicile noastre să le spun, tot ceea ce facem, facem pentru Dumnezeu. Să nu facem din greutate, că dacă faci din ceva forțat, nu poți. Și de asta și maicile mele permanent sunt cu zâmbetul pe buze, smerite, ascultătoare și serioase, chiar dacă sunt puțin mai zâmbitoare. Asta înseamnă că transmit ceea ce fac cu plăcere. Cu chipuri luminoase și zâmbete blânde te întâmpină măicuțele din Poiana de sub culmea dealul mare, cu suflete senine modelate de Dumnezeu și închinate Lui. Într-o lume ce pare nebună, ele și-au găsit rostul și pacea în mănăstirea care le este deopotrivă și casă și familie. Când pleci din mănăstire, simt așa că cum a ieșit peștele din apă. Așa mă simt eu. În mănăstire, mai ales că eu sunt crescută de la 14 ani și aici este casa mea cu adevărat, merg problemele mănăstirii cu treburile pe care trebuie să le rezolv. Când mă întorc înapoi, mi se pare că am venit într-un loc de rai. Nu știu cum este raiul, dar mi închipui că raiul va fi, cred că, mult mai frumos, dar și mănăstirea noastră. Fiecare mănăstire este cu specificul și cu frumusețea ei. Am iubit mănăstirea Văratec, n-am plecat niciodată în altă mănăstire decât numai aici. Mai sunt cazuri când se mai duc prin alte mănăstiri, chiar sunt alte cazuri când le trimite de ascultare. Eu dintotdeauna am fost numai la Văratec și n-aș putea să las mănăstirea Văratec și să mă duc în altă parte. Mănăstirea Văratec pentru mine este casa mea și aici, cu ajutorul Dumnezeu, aș vrea să-mi închid și ochii.